este a ta, iubita mea frumoasă cu ochi albaștri. Cântăm împreună? Ai microfonul? Cântăm împreună. Cântăm împreună. Așa, și tare de tot. S-ar putea să știți piesa asta de pe canalul meu de YouTube. Dacă o știți, mi-ar face mare plăcere să o cântăm împreună. Hai cu mânuțele sus, sus, sus. Hai să auzim multă gălăgie! Mă uit la ceas și timpul mă doare. Am chipit și m-am făcut mare. Peste mine au trecut multe primăveri. Mă uit la poze și parcă a fost ieri. Și în trecut, dar nu știu pe unde. Sunt mai copilă